ci vreau să vă spun că medicii îi acordau totuși foarte mare atenție, zicea domnul Vasiliu, bunoară, vedeți, eu sunt bolnav de atâta timp, nu mi s-a acordat absolut nicio atenție, ce arată un felul ăsta comunizat și comunist, negativ complet, și pus tot așa pe crimii de măsluiri, de identități, de acte, de, să spunem, boli, de pus boli false, de făcut fișe false, ceva dezgustător. Deci un UMF mai slab ca ăsta nu există, cred că, în țară, sau poate mai există, dar în afara țării nu sunt așa, ceva dezgustător complet. Dezgustător complet. Lui, mai ales lui, i s-a acordat foarte mare atenție, un nepot al lui George Enescu. Eu vă spun, George Enescu nu a fost un mare muzician, el a fost un tenebros din ăsta, care practic zicea că este în depresie gravă, că trăiește, să spunem, drama poporului român, n-a fost bun pentru români. Deci George Enescu n-a fost bun pentru români. De acum se depășește genetic, deci un fel de supra-mizantrop din ăsta care tot vedea dispariția poporului român. Eu vă spun cum se face, foarte simplu. Deci este gunoi aici, dar mai sunt și, să spunem, diamanti, să iau diamantele și să duc în altă parte, lipsite din vasii și la revedere, deci să facem un popor nou. Deci nu este poporul tehnic nu dispare, nu dispare practic niciun popor din ăsta care are peste câteva milioane de oameni.